Salut, aici Pizza cu țigară și nu mai trebuie să-l prezint pe Fulgi pentru că este destul de faimos. Toată lumea știe că este fiul lui Ioniță și al Vioricăi de la Clejani și că are multe cunoștințe, în special este prieten foarte bun cu Johnny Depp și Snoop Dogg. Mulțumesc că mi-a spus melodia lui Snoop Dogg, pentru că o să-i fac alături de Florin Salam o piesă. Și când mi se face dor, pun mâna pe telefon. O știi? Dan, promit că ți-l aduc pe Johnny Depp aici, pentru că e nașul meu când o să mă însor. Acum Fulgi a făcut foarte multe lucruri în ultima vreme. Pe lângă faptul că a fost internat vreo 2 săptămâni la spital ca să-și revină pentru că a consumat substanțe interzise, tipul a devenit o sursă de inspirație pentru presa din România. Capatos! Stai așa puțin, stai, Fulgi, te Dă-și rog. mă cască, nu te agita. Nu, vino, te rog, în Ai stânga. consumat ceva de te agiți? Nu. Fulgi se mai duce în emisiuni unde arată în direct ce efecte pot avea drogurile asupra unei persoane. Dan, promit că ți-l aduc pe Johnny Depp aici, pentru că e nașul meu. Tipului îi place să se mai contrazică uneori și îi mai place să facă și amenințări în direct. Pe acolo s-au comportat ea urât cu mine la Obreja să mă oară familia, nu ne-am bătut pe toți și m-au injectat ca să nu mai bat. Unul la mână. Și a amenințat sora vitregă că o omoară și cică ar fi încercat și să angajeze un hitman să facă asta. Scandal avem, persoană cu probleme avem, probleme în familie avem și asta. Rețeta perfecte pentru televiziunile din România. Vă sun eu când e gata, plecați. Când e gata ce? Să fim eu la voi. Vin eu la tine. Uneori Fulgi are și niște stări mai nașpa și știe cum să exprime faptul că vrea să fie lăsat în pace. Fulgi, dar ți-ai lovit tatăl aseară? Te liniștită că te lovesc pe tine dacă e. Dar de ce ne ameniți? De ce ne vorbești așa? Înțelegi? Acum nu putem să-l condamnăm pentru asta pentru că am verificat și nu este ilegal să-i la pulă jurnaliste. Dar trebuie să recunoaștem că omul ăsta poate trebui internat mai mult pentru că încă are niște ieșiri violente și pare cam instabil și cu un om instabil nu știi niciodată ce se poate întâmpla. Poate se gândește Fulgi să creeze mâine un partid și o să ne promită că legalizează iarba și cu așa promisiune majoritatea o să-l voteze. Bă, și televiziunile tratează problema cu Fulgi de parcă ar fi de interes național, adică trebuie neapărat să știm noi ce a mai făcut Fulgi, cu ce s-a drogat Fulgi, ce foste are Fulgi. Sunt problemele noastre personale pe care încercăm să le rezolvăm și nu sunt de interes național și vă rog frumos să ne lăsați să ne rezolvăm problemele. Vă mulțumesc! Nu poți și tu să te caci liniștit că trebuie să vină unul de la presă să-ți bage camera pe geam. Și e nașpa că uneori Fulgi se comportă ca băiatul ăla din grup de Bangata, îl știți? Care se laudă că are bani și face milioane de euro. Nu știu cât mai stau pe aici, normal trebuia să mă văd și eu cu 6-7 gagici, dar na. Să înțelegem că Și cred că omul ăsta e bipolar, pentru că când e prieten cu anumiți artiști, când aruncă cu noroi în ei. Și ultimul lucru pe care l-a făcut acum vreo 6 zile, ca să ne arate cât de serios e, Fulgi a lovit un jurnalist. Vreau să nu mai filmez aici, nu știu. Se poate? Și da, l-a lovit, nu bătut, așa cum zic știrile. Și faza este că atunci când polițiștii s-au dus peste Fulgi, au găsit telefonul jurnalistului la Fulgi. În scandal a intervenit și Ioniță de la Clejani, care i-a înapoiat reporterului telefonul sustras de Fuli. Bă, ce dracu? Bă, ești fiul lui Viorica și Ioniță de la Clejan și fur telefoane? Poate Fulgi a vrut să iasă în evidență cu asta, nu știu ce dracu, dar acum faza este că este la arest la domiciliu și vedem ce se mai poate întâmpla. Închide și Ajutor poliția, salvați-mă, pentru că stau cu un psihopat și cu o psihopată. Da. Părinții lui îl vor acoperi în continuare și rămâne de văzut pe cine bate Fulgi data viitoare. Eu am fost Pizza cu țigară, nu uitați să vă abonați și noi ne revedem data viitoare. Dă video la acesta mai departe dacă îți place ceea ce fac. Salut!